Da, nu. Nu. Vino în partea asta la altă. Am așa mai mult. Stai. Duci în partea aia? Da. Dar dacă mă poate vândă diferit de tot. Așa, hai acum. Dar pune-l atunci când arde. Nu, să te lași puțin aer și după aceea să-l pui. Pune atunci. Bă, dă-l în măs. E locul prost. Hai că mai sunt două. Acum ia. Acum, la ultimul. Ăla din ultima e cu noroc. Acum. Stai, nu da. Gata, dă-i. Nu mai dă un pic. Pune stopul. Așa jumătate de oră aici. Stopă ăla? Da, gata. Așa e, asta. Ia mai multe, dar chiar nu ne-ai luat mai multe. Da, așa e, nu. N-am luat toate. Ba da.